multipli deca simbolul da, de 10 ori mai mare, hecto, simbolul H, de 100 de ori mai mare, kilo, simbolul K, de 1000 de ori mai mare, deci, simbolul D, de 10 ori mai mic, o zecime, centi, simbolul C, de 100 de ori mai mic, o sutime, mili, simbolul M, de 1000 de ori mai mic, o mime, dacă avem, de exemplu, 3 decimetri, înseamnă 3 de 10 ori mai mic decât metru, adică metru supra 10, la împărțirea cu 10 se mută virgula de la sfârșitul lui 3 în fața lui 3, deci va fi 0,3 metri. Deci când trecem de la o unitate mică la o unitate mare, vor fi mai puține din acele mai mari. Mai puține de 10, 100 sau 1000 de ori. Și mutarea virgulei se face spre stânga dacă trebuie un număr mai mic sau spre dreapta dacă trebuie un număr mai mare. De exemplu, dacă vom avea 3 decametri, înseamnă de 3 ori 10 metri, adică 30 de metri. Asta înseamnă că unitatea mare, dam, va avea mai multe mici metri. Decametri vor avea mai mulți metri care sunt mai mici. Și mai mulți, dacă e de 10 ori, se mută virgula spre dreapta. Neavând cifre, da, mai punem 0. Dacă avem mai mic, 3 centimetri, centi, de 100 de ori mai mic, adică o sutime, a suta parte din metru, metru împărțit în 100 de părți. 3 ori 1 este 3, avem 2 decimale și unitatea. De 100 de ori mai mare, 3 hectometri, deci de 3 ori 100 de metri, vor fi 300 de metri.